EduNITS, măsuri de educație de tip a doua șansă pentru tinerii NITS din județul Dolj. Cod SMIS 147534. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capital Uman 2014-2020. Bună ziua, dragilor! Numele meu este George Cristian, am 43 de ani, sunt antreprenor. Lucrez în industria hotelieră de 20 de ani, iar astăzi sunt responsabil cu dezvoltarea și administrarea anumitor hoteluri. Azi am fost desemnat să vă vorbesc puțin despre educație și despre rolul nostru, pentru că asistăm la o situație, mai ales ultimii ani ne-au învățat că totul este schimbător, iar în momentul de față știm cu toții că educația reprezintă fundamentul unei societăți sănătoase. Suntem responsabili noi în calitate de oficiali ai administrației publice și, știu eu, mediul privat. Pentru că o mare parte dintre noi, spre exemplu, în mediul privat, ne dorim să avem o calitate a resurselor umane, oameni pregătiți, oameni cu un anumit nivel de educație, dar în același timp ne dorim ca acei oameni să aibă și o experiență practică. Cred că prin efortul cumulat al administrației publice cu, știu eu, societatea privată, cred că putem să aducem consistență societății noastre. De aceea vă invit să intrăm în parteneriate directe din care să câștige atât fiecare individ, echipele, companiile din fiecare localitate, implicit administrația publică și societatea noastră. Vă mulțumesc! EduNITS, măsuri de educație de tip a doua șansă pentru tinerii NITS din județul Dolj. Cod SMIS 147534. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Capital Uman 2014-2020.